Treci sporul, ei. Trece-o sporul. Haide! Haideți văd ce? Iesi, tu te rogi! Bravo! Vă gândite! Ce nu? Păi pe spate, că pare ești moci! Stamă la gano! Thank you.
nije zavjetka mašinerija. Kad on njega prevrne ovo odreda.
ću sad dobiti. Radimo prednja vuča. Ja. Imaš vam pa, zato ne idem. Čega? Zašto? Thank you.
Thank you.
Se bavati tamo pa objaš. Baš pero.